comentariu care spunea astfel: să îmi arăt toate hainele de la Second. Mi s-a părut o idee super mișto și chiar mi s-a părut interesant ca să vă arăt toată colecția mea de haine de la Second, dacă tot am făcut pro și contra Second-uri, adică am vedeți videoclipurile aici. De ce iubesc Second-urile și de ce nu se duce lumea la Second-uri? Și dacă mi-aș arăta toate hainele, poate că ar mai fi încă un motiv pro care te-ar face să te duci prin Second-uri. Asta pur și simplu și am căutat toate hainele. Am aici un morman. Și am și primele chestii pe care le-am cumpărat. Primele. E acest tricou. Da, acest tricou cu un vultur mop și pe spate scrisul ăsta. Mi se par super interesante tricourile de genul care arată așa vechea, nu știu, cum ar veni, gen tricouri de trupe, rock și chestii de genul. Mi se par super interesante. Și al doilea lucru cumpărat de la Second, pe care l-am cumpărat în aceea zi cu tricoul, când am decis eu în clasa a 8-a, cred că eram, am zis că hai să mergem prin Second. E această pereche de blugi. Pur și simplu, sunt super confortabili, super. I-am luat de la bărbați și da, surprinzător îmi vin și sunt gen cu talie înaltă și nu se vede urât aici să zici că e ceva cu un tur lăsat sau ceva. Și când am văzut câte chestii mișto am putut să găsesc acolo, bineînțeles că mai erau și alte lucruri, dar parcă nu mă prindeau pe mine la timpul acela și am zis că nu le iau. Am început după aceea să caut tricouri simple pe care să le pot customiza. Cum este acesta. M-ar fi durut sufletul să dau vreo 20 sau 30 de lei pentru tricou simplu ca să îl fac și să nu-mi iasă. Și cam așa mi-a ieșit acesta. Am făcut cu as și pe spate. Nu știu, mi se pare super interesant ce a putut să iasă din chestia asta. Deși am avut un pic o tragere de inimă, că am zis că poate se întinează și se distruge totul, dar mi-a ieșit. Încă un tricou care are o culoare superbă și are și chestia asta pe mână, așa de japanese chestiuță. Da. Care și material, adică zici că e nou, nu e scămoșat sau ceva. Aici încă o pereche de blugi. Bine, pantaloni din ea cargo, dar sunt cu talie joasă și nu prea sunt eu fan a blugiilor cu talie joasă, pentru că nu-mi permite corpul. Încă una. Ăștia sunt un pic cam largi, cei drept. Am făcut și o ședință foto pe care o puteți găsi pe Instagram. Dar tot mi-a plăcut pentru că au fermoarele astea aici și pot să-i fac scurți, 3 sferturi și lungi. Și mă gândesc că ăștia aș putea să port la vară cu un tricou larg să fie așa super mișto, zic eu. Am fost vineri la un Second și aveam produse cu 1 leu și am găsit acești blugi de la Levi cu 1 leu, în stare super bună. Bine, i-am dus la croitor să-mi strânteze pentru că tot așa sunt de bărbat și veneau urât în față, dar acum vin mai ok. Și tot așa i-am pictat cu as, nu știu dacă se vede foarte bine. Aici ar trebui să fie niște, nu știu, da, aici e o inimă și pe picioare aici am făcut cruce și pe spate asta trebuia să fie o aripă. Dar îmi plac super mult, abia aștept să se poate, pentru că parcă iarna acum ăștia trebuie să port cu Adidas și să mă calț în Adidas și acum nu prea chet, dar ăștia tot cu 1 leu maro și sunt evazați jos. Chiar mi-a dorit o pereche de pantaloni maro. Cei drept sunt un pic cam subțiri, dar nu mă deranjează. Ăștia, bine, sunt șifonați. Sunt tot așa, lungi aici, jos, largi, pardon. Și au în față buzunarele ăștia așa și în spate așa și gen e super tricky. Ăștia sunt de la S. Oliver. Am dat 15 lei pe ei și își fac treaba, sunt super ca lumea. Așa super vintage. Încă o pereche de blugi de la Mustang. 10 lei, care vin exact ca primii, practic, e același model, nu știu. Mom Fit parcă se numea, nu le-am cu ăștia, dar nu mă interesează, dacă îmi vin bine nu mă interesează, poate să fie orice model. Și am găsit și fuste. Asta, sincer, e superbă. Și modelul ăsta e chiar drăguț. Ăsta vine drăguț cu cizmele mele lungi, care o să le iau, cred că în primăvară. Acum e prea frig pentru fuste și chestii. Încă o fustă. Asta mi-a plăcut că e așa croșetată, tricotată și am zis că merge să o iau acum iarna, însă am geaca ori prea scurtă, ori prea lungă și se vede super nasol și cred că o să iau tot așa la primăvară, încă pot să-mi iau fustă și bluză doar. Mai am aici încă un morman. Ăsta e plin de plovăre, care sunt super. Asta ar vrea să fie un fel de
cardigan. Mi-a plăcut mânecile, sunt așa cu găurele. Și astea aici. Adică pot să iau cu o helancă neagră și pe ea să o leg așa, adică am luat-o prin spate, că am făcut unul și vine la modul nu se vede urât. Asta este o helancă maro simplă. Voiam și o bluză maro și am găsit-o. Și ăsta este un plover gri de la H&M, care e super gros și super călduros și așa oversize și vine super. Și griul ăsta e așa, e un gri super mișto, adică nu e nici gri deschis, nici închis, e fix potrivit. Bluzița asta, care cred că a fost a unui tataie, dar nu mă interesează pentru că e super mișto și e materialul așa moale și fin. Și modelul e interesant. Acest plover de lână care am băgat la mașină și s-a făcut mic, dar nu știu cum l-a făcut mama ei, că i l-am dat ei să-l facă mai mare și a reușit să-l scoată la capăt, să-l facă normal înapoi. Era un pic mai larg, dar merge și așa. Asta cred că e un fel de rochie pentru că îmi vine la modul deasupra genunchiului și e între, adică nu poți să iei nici rochie, nu poți să iei nici plover și de obicei când îl iau îmi pun o sfoară din un șnur și o trag așa deasupra și vine la modul așa și nu se mai vede nasol. Ca un plover, aveam ceva mov și nu aveam nimic mov și am zis că ăsta este lucrul mov de care am nevoie. Și un plover din ăsta cu merigoi, care e tot de la H&M. Și e super interesant. Da. Aici am un morman mai mic în care am găsit maiouri. Îmi place super mult modelul ăsta. Și culoare, un căcăniu. Nu e căcăniu. Bluza asta de la Tom Tailor pe care am dat totul leu și e interesantă, cu mânecă 3 sferturi. Nu prea obișnuiam să port bluze cu mânecă 3 sferturi, dar chiar e interesant. Adică nu ți nici cald, nu ți nici frig. Acest blazer sau nu știu, bluziță, chestiuță transparentă care are un model superb. Leu. Cam așa asta, care mi-a plăcut super mult modelul la ea. În florile astea așa super vintage și galbenul e interesant rău. Body-ul ăsta, care mi-a plăcut tot pentru model și pentru că e body, pentru că mie îmi plac body-uri, mi se par mai confortabile decât să porți bluze, pentru că bluzele îți stau nasol când le bagi în bluze, așa body-ul vine perfect, se mulează pe tine și e super confortabil. Niște vestuțe, asta e de la H&M, merge cu cămașă, cred că o să meargă și la vară. Încă o vestuță de mama ei, îmi place. Este tot așa un top, tot de la H&M, mi s-a părut super interesant. O să le iau tot așa cu niște cămăși, sau dacă nu la vară merge, că nu e gros. Și încă o vestuță care ține super de cald. Și mai am, aproape toate rochiile mele sunt de la Second, cum e asta gri, cu merigoi. Da, și astea. Asta verde și asta verde, care asta verde e superbă. E un verde, e prea frumos verdele ăsta. Știu că erau unele TikTok-uri care ziceau că presupun că nu știe că există culoarea asta. Ei bine, verdele ăsta e unul din culorile alea, nu știu cum se numește, dar e super. Rochia asta neagră care gen e elegantă, e mulată și asta maro care e sport așa. Fusta asta pe care am luat-o din Belgia îți dă așa impresia de British la modul ăla, de școlile alea în care trebuie să porți uniformă cu cravată și cu rochii și e super interesantă. Și rochia asta neagră, care tot așa e de ocazie, asta verde, bine, e pe dos acum, dar am mai multe videoclipuri cu ea. Și asta, toate sunt de la Second, asta tot din Belgia am luat-o. Mi-a plăcut așa cum e ea, lungă și culoarea și mânecile, e chiar drăguță. Am și această geacă, care are 30 de lei. Și e din noiță, mă rog, oiță, e de aia pufoasă, care e super călduroasă. Și acest sacou de tataie, care vine așa mai lărguț, dar e drăguț totuși. Și bineînțeles mai am o grămadă de cămăși, mai am și niște pantaloni de ospătar, cum ar veni bine de ospătar, sunt așa de stofă. Nu știu de ce vine să zic de ospătar, pentru că am și o vestuță din aia neagră și când le port combinate zici că sunt de ospătar și da, asta îmi dă impresia. Cam atâtea lucruri am de la Second, bine, sigur mai sunt și prin lucrurile de vară, dar sunt puse sus și nu mai să le caut. Sunt o grămadă de lucruri bune, adică în condiții super bune și pe care
le port, adică dacă mai vedea pe stradă, zic așa, nici nu te gândi că ar fi de la second, gen e... Și mai ales să dau până în 10 lei pe niște chestii sau maxim 20 de lei e ceva, pentru că chiar costă super mult hainele în ziua de astăzi și dacă mai faci economie și la asta, eu zic că te-ar ajuta super mult. Așa că sper că ți-a plăcut videoul de astăzi, dacă ți-a plăcut poți să-mi dai un subscribe, un follow pe Instagram și pe TikTok, acolo postez mai mereu și spune-mi în comentarii ce ai vrea să mai fac, ce outfit-uri sau ce idei să mai fac, nu știu.